de fragedă te asameni cu floarea albă de cireș, și ca un înger dintre oameni în calea vieții mele ieși. Abia atingi covorul moale, mătasa sună sub picior, și de la crește până în poale plutești ca visul de ușor. Din încrețirea lungii rochii răsai ca marmura în loc, s-atârnă sufletul de ochii cei plini de lacrimi și noroc. O vis ferice de iubire, mireasă blândă din povești, nu mai zâmbi, a ta zâmbire mi-arată cât de dulce ești, cât poți cu farmecului noapte să întuneci ochii mei pe veci, cu agurii tale calde șoapte, cu îmbrățișări de brațe reci. Deodată trece o cugetare, un văl pe ochii tăi fierbinți, e întunecoasa renunțare, e umbra dulcilor dorinți. Te duci și-am înțeles prea bine să nu mă țin de pasul tău, pierdută veșnic pentru mine, mireasa sufletului meu. Că te-am sărit e a mea vină și veșnic n-o să mi-o mai iert. Spăși voi visul de lumină, tinzându-mi dreapta în deșert, și-o să-mi răsaie ca o icoană a pururi Virginei Marii, pe fruntea ta purtând coroană. Unde te duci când o să vii? Unde